chiar am fost surprins. Am lăsat mașina mai ușor. Mașina a fost plină, că am umplut-o de la Băneasa. Când am ajuns acolo, au fost salariați civili, militari, toți care trebuia să ajungă la aeroport. Și dacă tot ne-am întors pe acolo, i-am luat și pe ei. Am avut 2 baraje pe drum, ne-au legitimat, ne-a întrebat dacă ne cunoaștem unii cu alții, totul a fost ok, până am ajuns la bariera aceasta. După barieră, imediat, a spus că au fost 3 camioane, așa este, 3 camioane, numai că unul din camioane era, până în barieră, era pe spațiu verde. Văd că nu s-a spus, dar nu știu de ce nu se spune. Exact unde spune domnul Buzescu că acei oameni au fost loviți în cap, împușcați în ceafă. Mă rog, eu nu știu exact, dar dânsul are, pot eu să spun mai multe despre dânsul după ce discut ce am de spus. Și, deci, m-a surprins camionul. Pe urmă, imediat la barieră n-a fost nimeni. Am trecut de barieră pe banda 2, bariera ocupa doar banda 1, lăsată jos. Am trecut și la un moment dat, în fața mea, imediat la un viraj, că venea așa un viraj dreapta-stânga să intri în fața estacadei, erau camioanele, iar în momentul când am ajuns eu, erau niște soldați cu mâinile sus. Exact când am ajuns eu, i-am văzut cu mâinile sus și exact în momentul acela s-a deschis foc și erau împușcați. Nu știu dacă e posibil și asta n-am spus-o niciodată, dar o spun acum. Eu am fost mult timp anchetat și chestia asta n-am spus. Dar acum, după 20 de ani, cred că am curajul. Și trebuie să o spun. Deci erau împușcați ca precum câinii. Deci, nu știu cum să vă spun. N-aveau arme în mână. Nici câinii nu sunt împușcați așa, vă garantez eu lucrul ăsta. Ionel Dumitru sunt, nici câinii nu sunt împușcați așa. Am văzut câini împușcați așa și de-aia, probabil că de-aia am dat exemplul ăsta. Dar nu mi-a venit să cred. În momentul ăla am oprit mașina. În momentul când s-a oprit mașina a început focul asupra autobuzului. Primul lucru când a început, adică primele focuri au început din față dreapta. Deci față dreapta însemna câmpul, era aeroportul, era un gardul aeroportului, erau stațiile de la ILS, de la Meteo, de la... Așa, de acolo a început. Pomă din față și pomă din stânga după, de la departament. Eu am fost lovit cu 2 gloanțe. În momentul când a început focul și am fost lovit, am sărit. Am avut reflex. Am sărit jos, iar cei care erau în autobuz, pentru că la Băneasa au fost foarte mulți, cred că ne-am urcat vreo 60 de inși în autobuzul ăla. 50-60. Au căzut, care au fost împușcați, au căzut și m-au protejat de gloanțe. În momentul când, cred că asta a durat vreo 3 minute, nu, e o chestie care nu pot să o realizez, a fost o chestie, un infern. În momentul când s-a oprit focul, în secunda aia am ieșit de dedesubt, m-am urcat la volan, am băgat în manșalier și n-am întors mașina, că cineva a spus că am întors mașina. Nu, am plecat în manșalier. Domnul Constantin a făcut afirmația asta aseară. Deci ați băgat în marșalier. Exact ce am spus eu, domnul Moraru, aseară, dacă vă aduceți aminte. Am băgat în manșalier, am rupt și bariera, că n-am mai putut să o iau pe banda 2 să ocolesc și bariera. Am rupt bariera care era în dreptul departamentului, paralel cu departament. Am ieșit în DN1, am mai mers vreo 300-400 de metri, mașina era varză, nu mai avea cauciuc, erau pe genți. Adică mergeam pe gențile metalice. Câți oameni credeți că au murit atunci în autobuz? Păi au murit mult mai mulți. Deci din vreo 50 cred că au scăpat vreo 15. Eu vă dau, dacă vreți, eu vă dau hotărâre judecătorească cu 9 ani de zile s-au judecat acest proces Otopeni. Și am cu nume. Așa, mental nu pot să vă spun. Vă spun și eu un amănunt tot așa foarte emoționant, mi l-au povestit cei de la Geniști, că și ei erau aduși acolo. Acolo comandantul lor a dat ordin să se tragă, nu a fost vorba de vreun pistol de ăsta, vreun foc de avertisment. Așa este. Iar s-a tras după unii 10 minute, după unii un sfert de oră, sigur, cu acele pauze sau acele intermezzouri,
Ori la un moment dat, cei care încercau să sară din camion erau împușcați chiar în timp ce săreau din camion. Alții care erau cu mâinile ridicate în picioare erau la fel împușcați. Și cel mai, cum să spun, șocant, dacă vreți, deși toate imaginile sunt șocante, la un moment dat, poate și aduc aminte și supraviețuitorii, câțiva militari din primul sau din al doilea camion, în genunchi, cu mâinile ridicate, înaintau către clădirea principală asta, esplanadă, da? Sau cum se zice, estacadă. Deci, da. înaintau către estacadă și chiar și în genunchi, cu mâinile ridicate înaintând, au fost rași, au fost măcelăriți. Și fără arme, că le-au aruncat armele. Păi nu, erau cu mâinile ridicate, mergeau în genunchi, în picioare, au fost măcelăriți. Aș vrea să intervin dacă se poate. Vă rog. Adevăr, aveți dreptate, pentru că cei care au tras asupra noastră, v-am spus, ne-au ordonat să aruncăm ce aveam, căștile, centurile, vesta, scurta și să ridicăm mâinile. Cei care au putut, cei care au fost... Bun, dar domnilor, suntem atâția la mesele acestea, suntem și cu dumneavoastră la telefon. Niciunul dintre dumneavoastră, deși vorbim de 2 zile, nu vorbiți de cel mai șocant lucru pe care mi l-a mărturisit un militar, și anume de faptul că au fost aduși acolo o trupă, să-i spunem, de, cum li se spunea colegii? Nu, ăștia de la zi. Gărzi patriotice. De la Buftea. De la Buftea, fabrica de bani. Iar, atenție, ce mi-a spus acest soldat, a zis, dom'le, eu n-am văzut în viața mea niște oameni mai înfricoșători care, înainte să sosească aceste camioane, strigau după sânge. Erau mai în vârstă. Haideți să vă spun eu ceva ce n-am apucat să vă spun. Vă rog. Beau, domnule. Deci eu... Gărzi patriotice. Gărzi patriotice, vă rog. În 89, eu aveam în jur de 20 de ani de când lucram în aeroportul acela, lucram la dirijere. Și întâmplător, între colegii mei, nu vreau să le dau nume, ce s-a întâmplat? Deci eu am plecat în jur de 3 și un sfert. La ora 4 și ceva s-au spart sediu, deci erau niște AKM-uri al gărzilor patriotice care le foloseam noi la trageri. Deci acel sediu s-a spart și s-au înmânat arme la salariați. Cine a vrut? Deci n-a fost. Cine s-a dus și a luat arma. Între câțiva colegi de-ai mei, inclusiv unul foarte bun, prieten de familie, care așa, se mira cum de nu m-a omorât, pentru că el a descărcat 2 sectoare, 60 de cartușe. Deci, aici a fost o diversiune pentru care domnul Buzescu chiar o știe perfect, face pe naivul, pe vremea aceea era major, dacă îl mi-aduc eu bine aminte. Probabil că acum are alt grad. O știe foarte bine, au fost excitați, au fost iritați, au fost îndrumați acești salariați și a zis, băi, cine se apropie de aeroport? Păi ei, tată. Nu există, tragi, foc, nu, cine vrea, păi el. Așa s-a întâmplat. Da, pentru că aceste gărzi patriotice funcționau după niște regulamente primitive, de fapt niciun fel de regulament. Dar n-au mai fost gărzile patriotice. Orice salariat din aeroport Otopeni care a vrut s-a dus și și-a luat AKM. Atenție, scenariu în toată România. În toată România s-au dat arme cu buletinul, dacă vă puteți imagina. Au luat fără buletinul. Dar erau copii de 14 ani, 15 ani care au luat arme. Eu am numit un capitol al cărții mele, s-au dat arme la maimuțe. Stați un pic să facem. Domnul Stoinescu vrea să spună ceva, vă rog. Nu uitați, gura de metrou, am discutat-o, gura de metrou de la Piața Universității, unde scrie clar în planul de luptă, gărzi patriotice 23 august. Iar în caietul pe care vi l-am prezentat spune manifestații fug pe lungul bulevardului, sunt atacați de gărzile patriotice de la 23 Cine a fost șeful gărzilor patriotice? A dat declarații în acești 20 de ani? Părcălăbescu, nu? Părcălăbescu, da. Cel biol căruia cu sinucidere lui Milea. Domnul, dacă îmi permiteți, și vă rog și apoi eu o să tac, după o să ascult, că mai bine ascultăm pe dânsii care au trăit drama pe viu.